Wow, am primit un KitKat de aur! Ce tare! În principiu nu e rău. Iubesc KitKat. Ce mai e și asta? Oribil! Nici nu vreau să mă ating de el. Știți măcar cine sunt? Și de ce te-ai speriat așa? Oh, a mai rămas puțină ciocolată! Tare! Da, Betty, asta e porția ta. Ține și mănâncă. Haide! Doamne, ce coșmar! Și cum trăiesc oamenii așa? Bine, Betty, ești regina școlii, poți să o faci. Sper să nu fie atât de rău. Wow! Hei, Suzy, se pare că e ceva în neregulă cu ea. Ce gustos e! Minunat! Ce? Ei bine, acum vei fi cu siguranță o regină, regina feței murdare. Șterge imediat. Hei, dăm telefonul. Bineînțeles că ți-l voi da. Poftim. Tu, nu-i corect. Bine, n-am de ales. Trebuie să-l caut. Important e să nu mă murdăresc de ciocolată. Iac! Vai! E foarte bună! Wow, nu te înneca, te rog! Încă o regina feței murdare! S-a dovedit cu adevărat delicios! Și ce? Iac! Bine, atunci e rândul meu! Wow, e atât de strălucitor! Îmi dau lacrimile! Prețiosul meu! Nu te voi da nimănui! Vai, ce tare e! Nu voi renunța așa ușor! Trebuie să încerc un cuțit! Nu, cuțitul nu mă va ajuta! Folosim artileria grea! Fierăstrăul! Ce? Nici asta nu e o opțiune! Atunci folosim un ciocan! Va ajuta cu siguranță! Wow, ce circ! Dar acum e tot al nostru! Hei, în niciun caz! Vă bucurați prea devreme! Îl iau eu! Stai, lasă-ne să lingem! Doar puțin! Pentru nimic în lume! Ei bine... Ce e asta? Poate un telefon? Cum să sun? Iată și ghinionista! Uite ce am eu! Chipsuri Pringles de cele mai diferite arome! Și eu am Pringles! Și parafii de aur! Deschid! De-abia aștept să gust! Ce strălucitoare sunt! Și atât de frumoase! Să fie oare gustoase? Sunt cele mai bune chipsuri din viața mea! Vreau mai mult și mai mult! Voi mânca un munte deodată! Iac, mănânci ca un purcel! Stați, m-am blocat! Vai, toată mâna mea e aurie! Am o idee! Îmi voi face un machiaj auriu! Ce frumusețe! Ce ziceți, fetelor? Fără gust! Îmi faci culoarea preferată de râs! Ei bine, Betty, e rândul tău! Nici o problemă! Cartof stupid! Cum pot să te mănânc? Se pare că mi-am dat seama! Puțină ingeniozitate nu strică niciodată! Suzy, ești geloasă pe geniul meu? Acum e decojit! Fără coajă e mult mai gustos, nu? Categoric! Scârbos! Cel mai rău lucru pe care l-am mâncat vreodată! La o parte! În fine, acum e rândul meu! Să începem! Ce gust interesant! Cu căpșuni! Iubesc căpșunile! E pur și simplu grozav! Și următoarele sunt cu ciocolată! Ei bine, wow! Asta este delicios! Cu lămâie? Neobișnuit! O, ce acre sunt! Și asta ce mai e? Pește? Să încercăm? Iac, ce coșmar! Nu-mi place! Sper că astea să fie mai bune la gust! Vai, mi-a înghețat fața! Chipsurile astea mă vor ajuta cu siguranță! Așa sper! Au! Cred că e mai bine! Stop! Se pare că a fost o greșeală! Ah!
Păi, mulțumesc, Suzy. Ce ciudat! În sfârșit am primit ceva mai bun! Cocktailul ăsta se potrivește cu siguranță cu rochia și coroana mea! Cât de delicios! Ura! Iubesc laptele! Mulțumesc, provocare! Mai repede, de când nu am mai băut lapte! Ce dezgustător! Stați așa! Am o idee! Kate, de ce ai scos gunoiul? Uite de ce! Am observat un borcan de Nutella acolo azi dimineață și planul meu este pur și simplu genial! Torn lapte aici, îl agit bine și obțin un cocktail rece de ciocolată! Delicios! Iac, ce coșmar! Ai scos borcanul din coșul de gunoi! Bine, acum e rândul meu! Voi începe de aici! Ce bezele grozave! Atât de bune! Voi mai mânca încă una! Ce grozav! Și acum cocktailul! Cât de tare e! Iubesc milkshake-urile și asta e culoarea mea preferată! Bombonele! Incredibil de delicioase! Vai! O, biata Suzy, te-ai blocat? Asta e cu adevărat haios! Bine, hai să te ajutăm! Haide! Ura! Libertate! Dar ce e cu buzele mele? Ce? Nu mai vrei? Bine, ia-l înapoi! Nu, ți-l dau ție! Ce plicticoase! Și cocktailul meu auriu mă așteaptă! Mereu m-am întrebat ce gust au diamantele! Știam eu că sunt divine! Și? Hei! Ce faci cu cocktailul meu? Iac! Pleacă! Pleacă! Nu! Pune-l înapoi! Cum să te gonesc? Lasă-mi o înghițitură! Te rog! Ce coșmar! Gata! Ca să vezi! Pleacă de aici! Îngrozitor! Wow! Sunt bijuterii de aur adevărate! Wow! Iar eu am tăieței de jeleu! Tare! Oribil! Sunt cumva tăieței uscați? Cum să-i mănânc? Nu știu, dar eu am noroc! Voi gusta această frumusețe! Da, e foarte gustos! Voi adăuga și niște ketchup dulce! Și un înlocuitor pentru brânză, ciocolata! Exact de asta aveam nevoie! Mă invidiați? Faceți ceea ce trebuie! Vai, wow! Și ce? Ei bine, ce să fac cu tine, chestiune stupidă? Poate se deschide cumva? Se pare că trebuie să o gust așa! Ia, ce scârboșenie! Mi se face rău! Hei, te voi ajuta! Dă-mi aici! Uite cum se face! Luăm o farfurie, punem tăieței și turnăm apă clocotită. Pentru a-i face mai gustoși, adăugăm condimente. Nimic mai simplu! Poftim! Asta mănâncă oamenii săraci! Îngrozitor! Sper să fie puțin mai bine! Pornim! Oh, ce scârboșenie! Trebuie să-mi spăl gura! Așa e mai bine! Ce plicticoasă! Acum voi gusta tăieței mei aurii! Așa! Vai! Firar, mi s-a rupt furculița! Bine, voi mânca cu mâinile! Vai, nu-mi place deloc! Prefer să-i folosesc pe post de decorațiuni! Așa, și aici! Și aici! Minunat! Gata! Uitați, sunt o prințesă indiană! Na-na-na-na-na! Se pare că a luat o razna! Categoric da! Ajutor! Se pare că m-am încălcit! Vai!
Ah! E un dezastru cu picioare. Da. E doar gheață? Iac! Wow, ce înghețată grozavă! Hei, uite! Ce? Astăzi e ziua mea norocoasă! Aceasta e cea mai tare înghețată pe care am văzut-o vreodată! Uitați, sunt chiar și monede de aur aici! Foarte interesant, dar vreau să mănânc înghețata! Delicios! Și foarte gustos! Tare! Toate cupele au gusturi diferite! Vreau să mănânc totul cât mai repede posibil! Hei, unde-ai picat? Ei bine, astăzi nu e ziua ta norocoasă! Ține asta! Foarte isteț! Ei bine, dragă, rândul tău! Bine, putea fi și mai rău! E așa de alunecoasă! Și cum să o apuc? În sfârșit, e așa de rece! Gata! Cum gata? A mai rămas! Haide, haide! Ține! Ce faci? Vai, e rece! Ajutor! Să nu mai râzi de mine, da? Uite că ne-am întâlnit! Înghețata aurie e atât de tare! Și atât de delicioasă! Hei, Kate! Îmi dai înghețata ta pentru $100? Ce? Atât de puțin? Îți dau $10.000. A, da? Atunci ofer $1.000.000. Bună glumă! Atunci ofer $1 miliard. 10 trilioane! Foarte haios! $1 quintilion. Și mai mult! Și mai mult! Ei bine, ce zici? Bine, ai câștigat! Ca de obicei! Deci, Kate, dă-mi înghețata! Ce? Ați terminat cu cearta! Acum cu siguranță, da! Nu mă lovi! Tu nu mă împinge! Bine ați venit la provocarea culinară cu săraca Mary, bogata Britney și super bogata Vanessa. Cine s-a gândit să-mi dea această lopată? Și ce ar trebui să fac cu ea? Voi știți? Este pentru a curăța guma de sub masă. Da, da, trebuie să le smulgi. Ce? Nu vreau să fac asta. Bine, o voi lua și apoi voi vedea. Vino la mine. Dezgustător. Vino la mine urgent. Ești deja aici. Mestecă această gumă pentru mine. E o nouă sarcină. Tot ce ai nevoie sunt bani, ia-i. Acum mestecă asta. Dă-i drumul. Foarte bine. Acum, pleacă de aici. Du-te, du-te. Hai. Da, fetelor. Așa trebuie să rezolvați problemele. Și acum este rândul tău să încerci guma de mestecat? Bine, voi fi următoarea. Am gumă de mestecat neobișnuită de culoare argintie. E atât de lungă. Îmi place. E timpul să încerc. Îmi place. O să iau și pe următoarea. Ce tare. O să mai iau încă una. O să mănânc pentru totdeauna asta. Și încă una. Și încă una. Perfect. Și ultima. Ce se întâmplă dacă umflu un balon mare? O să o fac. Wow! Totul e argintiu și strălucitor. Ce tare! Ce părere aveți, fetelor? Wow, Britney! Ți se potrivește foarte bine. Mi-aș dori să am o ținută ca a ta. Hai, Mary, acum e rândul tău să încerci. Bine, este timpul să deschid și eu. Am o gumă de mestecat aurie și este foarte mare. Strălucește atât de mult. Poți să orbești de la această strălucire. E de aur. Îmi place cum arată. Are și pietre pe ea. Să încerc.
atât de dulce! Voi mai lua o mușcătură și încă una? Și aici? Și aici? Este cea mai bună gumă de mestecat pe care am mâncat-o vreodată! E timpul să umflu balonul! Wow! Ce mare și auriu este! Wow! Totul este acoperit cu spipici auriu! Mary! Ce-i neregulă cu tine? Ce? Am un zâmbet auriu! Ha, și la propriu! Ce este această brioșă? Oh, prea mică! Da, am văzut prăjituri și mai bune. Pentru ce am nevoie de clopoțel? Nici măcar nu știu ce să fac cu el. Fetelor, se întâmplă să știți pentru ce e acest clopoțel? Nu știu. Am primit doar o brioșă și fără cremă. Deși cred că știu de unde să obțin cremă. E suficientă cremă pe tortul Vanesei? Voi acoperi brioșa cu cremă? Dăm crema! E crema mea! Înainte de a se despărți, pot lua o brioșă cu cremă? N-a funcționat. Am brioșa. Da, cred că m-am murdărit. E în regulă. Am primit crema pentru brioșă. Cum e asta? Păcat că nu e suficient. Nu fiți geloase. Așa să fie. Voi încerca acest tort. Voi lua un pahar. Va fi mai convenabil să iau o prăjitură. Voi pune o bucată de tort în pahar. Și acum va fi convenabil să mănânc o lingură. Această cremă este atât de delicioasă. E clar de ce Britney și-a dorit-o atât de mult. Ha. Ești întotdeauna atât de norocoasă. Am mâncat deja un pahar de tort. Pot începe cu acadelele care sunt pe tort. Nu mai vreau restul. Ei bine, Mary, dă-i drumul. Sună clopoțelul. Dacă asta crezi, atunci bine. Voi încerca să dau un telefon. Nu am mai sunat niciodată astfel de clopoțel până acum. Hai! Oh! E pentru mine? Este un tort uriaș atât de super pentru mine? Nu-mi vine să cred. Am visat vreodată la o astfel de tort. Nu mai am nevoie de clopoțel. Wow! Nici măcar n-am mai văzut un tort ca ăsta. Oh, tortul este mai bun. E tortul meu și e doar pentru mine. Tare! Mă întreb, ce-i cu această coroană? Dar știu cum să o păcălesc pe Mary. Oh, mulțumesc, Britney! Mi-ai pus această coroană și sunt ca o regină? Oh, pare o idee proastă. Coroana s-a topit chiar pe capul meu. Oh, a fost o idee proastă. Se topește coroana pe capul meu. E delicioasă oricum. Sunt acoperită de ciocolată. Oh, s-a topit. Wow! E delicioasă oricum. Acum să mănânc tort. Ce delicios și dulce este. Oh, ce tare. Voi mânca cu mâinile. Oh, desgustător. Delicios. E bun. Îmi place. Ce faci? Oh, pleacă de aici. Ce avem aici? Resturi de pizza. Am fost norocoasă toată ziua azi. Ce am aici? Oh, pizza dulce. Tare. Această pizza este cu siguranță pentru mine. Ha! Uite-te. Impresionant. Săraca are resturi. Mare lucru, pot să mănânc și asta. Cred că e părul cuiva aici. Oh. Ei bine, o să speli cu un furtun cu apă. Da, cu apă de casă. Oh, cred că am mutat-o pe Vanessa. Oh, nu. Oh, îmi pare rău. Pizza a dispărut. Ei bine, pot mânca și această margine. Da, nu te invidiez. Probabil că voi începe cu pizza mea. Este complet formată din ingrediente dulci, cu marmeladă și bezele. Și aluatul este uns cu Nutella.
Poate pot încerca și eu? Oh, nu vrea să împartă cu mine. Pleacă de aici, e a mea. Oh, ce delicios! Îmi plac dulciurile. Minunat! Mă voi furișa și voi fura pizza. Nici măcar nu o să observe. Minunat? Oh, da! E atât de delicioasă! Stai! Unde-i pizza mea? Oh, mică hoață! Ce-ai făcut? Ai mâncat totul? Nu-i corect! Oh. Această pizza a fost foarte delicioasă! Oh, ce pizza are Vanessa! Săraca asta nu o să mănânce pizza. Ce gust ciudat! Există adevărate lanțuri și decorațiuni pe pizza? Amuzant! Unde-i clopoțelul? Deci, am nevoie ca toate aceste ornamente să fie pe mine. Fă tot ce e mai bun. O secundă. Asta aici. Și va fi exact așa. Ce-ai făcut? Dă-mi oglinda. Da. Nu-i rău. Arată foarte bine. Bine. Foarte bună treabă. Uite-ți banii. Fetelor, uitați-vă la mine, ce minunată sunt. Bogată, săracă și foarte bogată. Trebuie să mui ceva în fântânile de ciocolată. Stai așa. Deschide și arată-mi ce e înăuntru. O a cădea cu un gândac dezgustător. Arată foarte neapetisant. Nimeni nu este surprins că biata noastră Kim mănâncă gândaci. Începe. Bine, voi încerca. Acadeaua este foarte gustoasă. Îmi place. Vreau mai mult? Kim, trebuie să moi acadeaua ta putredă în ciocolată. Chiar? Coșmar. Bun, să facem o baie. Coșmar. Să gustăm. Nu e ciocolată deloc. Coșmar, din nou. Again. Nici măcar nu pot să mă uit. Am făcut-o. Gândac! Unde este gândacul? E în gura mea. Nu te voi mânca. Era în gura mea. Un gândac! Pleacă să scăpăm de el acum. Se pare că a dispărut. Să vedem cu ce mă tratez. Wow! Am un cufăr întreg de monezi de aur. Sunt bogată! Iuhu! Stai puțin! Nu sunt monede! Este ciocolată! Wow! Este și mai bine! Am suficienți bani, dar nu voi renunța la dulciuri. Înmuiați-o în ciocolată? Ce delicios! Vreau mai mult! Înmuiați-o în ciocolată? Nemaipomenit! Delicios! Nu mă pot opri! Și din nou! Și din nou! Ce delicios! Cel mai delicios lucru pe care l-am încercat! Fă cu mâna, te filmez! Uite cât de amuzant mănânci toate aceste monede de ciocolată! Nu am văzut niciodată ceva mai amuzant! Bine! Acum e rândul meu! Trebuie să deschid seiful! Codul sper că este ziua mea! Nu funcționează, ce să fac? Știu! Am nevoie de majordon! Bună ziua, domnișoară Phoebe! Ce doriți? Wow! Trebuie să deschidem seiful! Să încercăm acum! Nu funcționează! Ei bine, am dinamită! Punem dinamită! Te voi apăra! Totul este sub control! Seiful este deschis, domnișoară Phoebe! Îmi pare rău, plec mai devreme! Mai puțin un majordon! Să vedem ce e în seif! Wow! Un inel cu un diamant uriaș! Stai puțin! Acesta nu e un inel cu acadea caramel! Ce tare! Îl scufund în fântâna de ciocolată! Wow! Ciocolata mea are culoare aurie, atât de frumoasă! Și acadeaua a devenit aurie! Strălucitor! Am și acadele, vreau să le încerc cu ciocolată! Wow!
Wow, și-a cadat de mitaurie, ce tare! Phoebe, fetele vor să-și cufunde comorile în fântânata de aur, le lași? Bine! Am o hârtie de $100, o scufund. Wow, este acoperită cu ciocolată aurie. Wow! Acum e rândul meu, am un măr, îl voi muia în ciocolată. Wow, măr auriu adevărat? Fetelor, obiectele voastre au devenit aurii. O, Doamne, este prima dată când văd asta. Sunt adevărate comori. Ce-i asta? Un ou obișnuit? Iu! Și ce trebuie să fac cu el? Am o surpriză uriașă. Nici măcar nu e făcut din aur. Oh, am un ou de aur uriaș. Chloe! Oh my God! Vreau să văd ce-i înăuntru. Am auzit de el doar în basme. Bine, voi începe eu mai întâi. Am un ou obișnuit. Ce ar trebui să fac cu el? O idee! Voi face o omletă. Trebuie să-l zdrobești? Oh, uite-te la ce spui de găină în oul meu. E un miracol! Miracol! Este prima oară când văd un pui de găină atât de aproape. O să spun Sunny, pentru că ești galben ca soarele. Phoebe, acum tu. Bine, să-l deschidem. Să aflăm ce este înăuntru. O, Doamne! Banal. O mulțime de ciocolată. Ciocolată obișnuită. Nu într-un pachet auriu fără ciocolată aurie. Coșmar. Bine, voi încerca. Kit Kat. Ok. E bun. Ia, ceva pe față, mulțumesc. Wow! Atât de multă ciocolată, mi-ar plăcea să mănânc totul. Oh, Phoebe, lasă-mă să-ți dau puiul. Iar nu dai ciocolata. Bine, dăm puiul. Ce drăguț! Uite ce am pentru tine, un inel. Bine, eu cred că trebuia să rămâi cu puiul. Ok, să încerc oul meu. Este tare. Știu ce am de făcut. Trebuie să-l ridic. Wow, nu-mi vine să cred ochilor. Toate aceste bijuterii arată incredibil de frumos. Coroană, inele, lanțuri și toate din aur. Ce? Nu se poate. Ciocolată de la Willy Wonka. Mă întreb dacă voi primi un bilet de aur. Să aflăm. Oh, da! Am un bilet de aur! Sunt într-un vis! Este visul meu! Wow! Cine e acolo în aer? Este Willy Wonka! Bună, Kimberly! Voi veni la tine acum. Ai câștigat un bilet de aur și am venit să te iau și să mergem la fabrica de ciocolată Willy Wonka. Dă-mi mâna și zboară cu mine! Ar fi trebuit să fiu în locul ei. Wow! Huba Buba de aur! Și este de asemenea atât de mare. Este prima dată când văd asta. Am o cutie întreagă cu arome de Huba Buba. Nu am gustat niciodată. Mare lucru. Doar Huba Buba. Oh, nu! Am o spatulă? Unde este guma? Sub masă? Da? Oh, nu! Urât! Iu! Trebuie să deslipesc guma cu spatulă? Trebuie să o desfaci și să o mănânci. Ce? Nu! Desgustător! Majordon, vino! Am o slujbă pentru tine. Trebuie să curezi toată guma cu această spatulă. Bine, domnișoară Phoebe. Arată dezgustător. Mă face să fac din nou muncă murdară. Uite, Miss Phoebe. Nu, tu trebuie să o mănânci. E serioasă? Suficient? Da. Nu e minunat, dar fac balon cel puțin. Balon? Ce-ai făcut? Sunt acoperit de gumă. Oh, ce amuzant! Da, vreau să încerc toate aromele de Huba Buba. Voi începe cu clasicul. Hai să încercăm. Ce dulce și delicios! Are un gust mai bun decât cel deja de sub masă. Vreau să încerc și pe acesta. Să umflu un balon. Ce tare! Acum voi încerca o altă gumă, verde. Un alt balon. Super! Am făcut-o? Ce să fac cu ele?
Oh, am nevoie de o alta. O roșie. Un al treilea balon roșu. Și roz. Și albastru. Și verde. Și roșu. Am o poșetă făcută din baloane. Ce tare sunt! Wow! Geanta ta arată foarte la modă. Acum este rândul meu să încerc Huba Buba aurie. Îl deschidem. Ia o rolă uriașă de gumă aurie. Încercăm. Oh, ce dulce! Delicios! Acum să încercăm să umplăm un balon. Wow! Am un inel de aur? Nu vine să cred. Vreau mai mult. De această dată voi umfla un balon și mai mare. Nu se poate! Am o imagine Gigabugi! Sunt atât de frumoasă! Ce coroană frumoasă! Arăt ca $1.000.000! Wow, Chloe! Arăți ca genul de persoană cu care m-aș împrieteni să fim prieteni! Nu suntem prieteni cu săracii. Ei bine, pot deveni și eu un gigaboy cu această gumă. O să o vând acum. Chloe nu se uită. Ta-dam! Am mulți bani! Sunt bogată! Uite-te la asta! Oh, o rochie și coroană! Vrei să fiți prieteni cu mine acum? Ura! Suntem foarte bogate! Poți lua o valiză cu bani, doar dacă gătești ciocolată Dubai pentru mine. Fiecare va avea un buget diferit pentru asta. Alex va găti ciocolată pentru $1. Nu sunt multe ingrediente, după cum puteți vedea. Jane va găti pentru $100. Există deja mult mai multe opțiuni aici. Dar Max va găti ciocolată pentru $1.000. Setul său de ingrediente este impresionant. Toată lumea este pregătită. Să începem! Este o idee grozavă! Scoatem ciocolata. Exact așa. Acum o punem într-o formă. Așezăm batoanele de ciocolată. Acum topim cu un uscător de păr. Uite-l! Trebuie să o aduc la o stare lichidă. Minunat! Exact ce am nevoie! Alex, ține-l! Wow! Poate acest lucru fi util pentru mine. Îmi voi topi ciocolata roz. Oh, se face repede! Ha! Voi aveți niște ciocolată ieftină. A mea este mult mai bună. Această formă este prea mică. O folosesc pe cea uriașă. O umplu cu ciocolată din fântână. Ha! S-ar putea să fie util din moment ce Max l-a aruncat. O pot folosi. Iau ciocolata mea lichidă. Se toarnă în formă. Un strat uniform. Da, acum trebuie să îngheț totul. Voi împrumuta spray de la Jane. Hei, ce faci? Alex, nu-i corect, este al meu. Nu-ți permit. Bine, trebuie să gătesc chiar acum. Ia o pastă specială pentru ciocolata din Dubai. Există fistic și aluat delicios de cataif. E atât de bun. Apoi punem și mai multă ciocolată peste tot și deasupra. Oh, minunat! Și o folosesc Nutella roz pentru umplutură. Mai mult decât atât. Asta e. Acum torn din nou un strat de ciocolată peste tot. Oh, am o altă idee. Voi face vată de zahăr. Am o mașină pentru asta. Pun zahăr înăuntru. Și acum înfășor vata de zahăr. Funcționează! Nimeni nu mi-a spus cum ar trebui să folosesc zahărul. Fac vată de zahăr. O folosesc ca umplutură pentru ciocolată. Delicios! Exact așa. Acopăr totul cu ciocolată. Și deasupra iarăși ciocolată. Minunat! Voi avea nevoie de aur. Voi rade peste ciocolată. Folosesc o mașină de tocat carne. Oh, praful de aur iese. Minunat! Presăr peste toată ciocolata. Fermecător. Șeful e deja aici. Încearcă ciocolata mea. Wow, ai făcut atât de repede. Să începem cu Max. Dar cum să o mușc? Știu, o sparg. Ha. Umplutura cu Nutella, o idee grozavă. Delicios. Max, ai făcut o treabă bună. Dar ce-au făcut colegii tăi? Am primit și eu niște ciocolată delicioasă, încearcă. Desigur, arată delicios. Să iau o mușcătură.
Umplutură delicioasă de fistic, ciocolată clasică Dubai. Și ce-a făcut Alex pentru $1? Să rup? Wow! Vată de zahăr înăuntru, delicios! Alex, te-ai descurcat bine. Ia-ți premiul! Nu-mi vine să cred ochilor! Bani! Am câștigat! Nu ești fericit pentru mine? Nu voi împărtăși. Acum Jane gătește pentru $1. Nu sunt multe ingrediente, dar cu siguranță va ieși ceva din ele. Max va găti pentru $100. Ingredientele sunt deja mai bune aici. Iar Alex gătește pentru $1000. Tare! Permiteți-mi să vă arăt ce trebuie să faceți. Un milkshake! Vă aștept! Am o căpșună. Bine! Hai să o zdrobesc cu o furculiță curbată. Exact așa. Funcționează. Se toarnă într-o ceașcă. Punem lapte peste. Și s-a dovedit că nu e foarte apetisant. Bine. Jane, cocktailul tău este atât de ieftin. Permiteți-mi să-ți arăt cum să faci un cocktail cu adevărat delicios. Se toarnă căpșunile într-un blender cu lapte. Acum îl pornim și amestecăm totul împreună. Minunat! Vreau să fac cocktailuri din diferite fructe de pădure. Căpșuni, struguri, afine. Apoi decorez totul cu frișcă. Rămâne doar să presar niște stropi colorați deasupra. Exact deasupra. Și desigur voi pune un pai astfel încât bucătarul să bea confortabil. Cu siguranță nu aveți așa ceva. Oh, ce tare! Are 3 cocktailuri. Acest lucru îi crește șansele de a câștiga. Și eu am hârtie igienică. Voi face un tub de cocktail din hârtia rămasă. Va funcționa? Voi avea nevoie de înghețată. E atât de delicioasă. O transfer într-un pahar mare. Acum îl încălzesc cu un uscător de păr, astfel încât înghețata să se topească. Acesta va fi cocktailul meu. Ce tare! Decorez cu frișcă și apoi diverse bunătăți. Biscuiți, ciocolată. Vreau să fac o mulțime de decorațiuni cu bomboane. S-a dovedit frumos, nu-i așa? Iată! Vine bucătarul! Ce-ați făcut, prieteni? Lăudați-vă! Wow, Max are 3 cocktailuri. Să-l încercăm pe primul, delicios. Și al doilea este grozav, iar ultimul nu e rău. Max, ai făcut o treabă grozavă. Mulțumesc, șef! Acum este cocktailul Jane, ce ai făcut? Oh, e hârtie? Iu. Nici măcar nu vreau să-l încerc, Jane. Stai! Oprește-te, trebuie să-l încerci, e delicios. Bine. Oh, șef! Ce-a fost asta? Bine, să vedem ce are Alex. Oh, biscuiți deasupra. Oh, și bunătăți de ciocolată. Oh, uite un pai. Oh, cocktailul în sine e foarte tare. Felicitări pentru o altă victorie. Vorbești serios? Oh, a doua mea victorie. Prieteni, nu fiți invidioși pe mine. Ce? Nu! Am ingrediente în valoare de $1. Nu e corect. Și eu am 100, nu e rău. Tot ce am nevoie aici. Și eu am $1000. Wow! Este prima dată când văd atât de multe alimente diferite. Oh, ar fi trebuit să vii cu ultima sarcină. Dar unde e? Oh. Acceptat. Unde este oul? Un singur lucru. Oh, să-l sparg? Oh, e atât de dezgustător. Am un pic de coajă aici, dar e în regulă. Pornesc caragazul la maximum. Oh, l-am stricat din greșeală. Oh, niciun caz, foc în tigaie, cum să-l sting? Oh, totul se va arde, ce-ar trebui să fac? Trebuie să-l ștergem urgent. Am nevoie de ajutor. Bine, voi începe să fac omletă pentru $100. Nu este nimic complicat aici. Spar câteva ouă într-o tigaie. Întind cârnații și slănina și le prăjesc. Și eu am decis să separ albușurile de gălbenușuri. Acum adaug colorant roșu. Perfect! Amestec totul. A ieșit o proteină roșie minunată.
Îl stoarcem pe o altă porție de proteină. Și acum rostogolim ca un rulou. Să punem pe o farfurie. Minunat! Apoi să tăiem în bucăți mici. Apoi ornăm cu muștar, rosmarin și roșii sherry. Șef, suntem gata! Încă ar, șef, sunt gata! Bine, să încercăm. Este imposibil să mănânci în timp ce arde. Prăjite arse! Pleacă de aici! Jane, ce-ai făcut? Arată frumos! Să încercăm! Delicios! Și avem și niște roșii sherry. Treaba extraordinară! Șef, am încercat, m-am străduit! Desigur! Să vedem ce avem aici! Este tot ce îmi place să mănânc la micul dejun englezesc. Vreau să încerc totul împreună. Minunat! Totul e atât de bine împreună. De data asta, Jane câștigă. Cât de neașteptat, mulțumesc! Și conform rezultatelor provocării, Alex câștigă. Ai câștigat $1.000.000. Din nou el, dar cum? Tot timpul te uiți la mine ciudat. Ups! Trebuie să fug! Împarte banii! Te voi ajunge din urmă! Stai! Wow! Alex a pierdut câțiva dolari. O să iau pentru mine. Wow, câte bunătăți! Sunt chiar tăieței! Dar Diana i are pe cei mai puțini. Să începem cu ea. Mai întâi să vedem celelalte dimensiuni. Nancy are 10 straturi de tăieței. Cât de tare! Și Chloe câte straturi are? 100! Să trecem rapid la degustare. Wow, ce tăieței gustoși! Fetelor, au gust de Coca-Cola! Îmi place foarte mult! Dar sunt prea puțini. Aș mai vrea. Asta e tot. Cine e următoarea? Ups! Asta e de la gaze. Dezgustător. Acum e rândul meu. Am o furculiță electrică. Nici nu trebuie să o învârt. Se învârte singură. Tare, nu-i așa? Au gust de Kit Kat. E batonul meu preferat. Nu am încercat niciodată tăieței de ciocolată. Delicios! Și furculița asta e atât de comodă. Se învârte atât de amuzant cu tăieței. Uitați! Să încerc să-i bag în gură. Ups! Nu am nimerit. Ce dezgustător! Acum vreau să-mi încerc tăieței mei. Ai mei au gust de Hubba Bubba. Sunt atât de buni. Mi-a ieșit și un balon. Bine, acum trebuie să mănânc. E grea! Auci, sunt plină de tăieței. Diana, să o ajutăm. Hei, ce faceți? Mulțumesc că m-ați ajutat să mă ridic. Dar nu pot ieși din capcana tăiețeilor. M-au înfășurat complet. Mă ajutați? Nici măcar nu pot să-i mănânc. Mi-a venit o idee, Diana. Să luăm fiecare câte un capăt de tăieței și să-i mâncăm. Hei, sunt tăieței mei! Fetelor, amețesc! A fost un carusel amețitor. Mi-ați mâncat tăieței? Incredibil! Hei, Chloe, mi-ai stricat balonul. Wow, sunt ochi de jeleu! Ce trăgălășenie! Și ce au fetele? 10 ochi pentru Chloe. Și 100 pentru Nancy. Super! Să începem cu Diana. Ea are din nou doar unul. Ce gustos! Păcat că e așa puțin, dar e foarte bun. Mi-a plăcut. Cine urmează? Acum e rândul meu. Am 10 ochi de jeleu. Super! Îi voi mânca cu ajutorul unui tub. Wow, ce buni sunt! Am reușit să-i mănânc pe toți. Ajutor! Mi s-a blocat în gât. Auci! M-a ajutat. Pot respira. Mulțumesc, Nancy. Super! Acum e rândul meu. Trebuie să mănânc 100 de ochi de jeleu. Sună foarte simplu, pentru că sunt atât de gustoși.
Diana, nici să nu te gândești la bunătățile mele. Sunt doar pentru mine. Cât de buni sunt! Nici măcar unul? Zgârcita! Vreau să-i mănânc pe toți! Delicios! Dar pe asta? Nu, sunt doar pentru mine! Oh, mi-a venit o idee tare! Am un ciorap! Nu e cel mai curat, dar pentru ideea mea se potrivește! Voi face o păpușă de pânză! Ce tare! Arată așa de amuzant! Trebuie să-mi păzești ochii de jeleu de Diana, în timp ce eu sunt ocupată mâncând. Perfect! Serios, vrei să mă oprești cu un ciorap? Unde ai văzut ciorapul? Stai departe de jeleurile mele! Ce gustoși! Lasă-mă! Nancy! Ciorapul tău e nebun! Ce? Nu aud nimic! Sunt ocupată cu jeleurile! Să te înveți minte să mai furi jeleuri! Bună, păpușă! Oh, salut, Diana! Bate palma! Wow, câte vafe! Nici măcar în vis nu am văzut atât de multe! Și câte au fetele? Wow, Nancy are 10! Tare! Și Diana are doar una! Îmi ajunge! Chiar și această singură vafă va fi cea mai delicioasă cu siropuri! Trebuie doar să adaug mai mult! Puțin din acesta și din acesta! Perfect! Acum să încercăm! Arată atât de apetisant! De-abia aștept să gust! Delicios! E incredibil de gustos! Fetelor, voi ce faceți? Mă gândesc cum să mănânc asta și mi-a venit o idee! Nu e nimic mai bun decât frișcă cu vafe! Pot chiar să le lipesc și să fac o căsuță! Oh, ce frumos! Încă puțin și pot să gust! Trebuie să o fac mai rapid! Wow! Ce delicios! E fantastic! Îmi place foarte mult! Nancy mănâncă tare apetisant! Vreau și eu să încerc! Eu am 100 de vafe! Exact! Pot să construiesc și eu o căsuță, dar o voi lipi cu Nutella! Va fi mai gustoasă și mai rezistentă decât frișca! Nu se topește la fel de rapid! Lipim bine aici și aici! Perfect! Trebuie să gust puțin. Frumos! Am atât de multe vafe, pot face o fortăreață. Și voi pune soldați care vor apăra. Perfect! Și aici, și aici. A ieșit super! Și orice fortăreață este atacată de un dragon. Acum dragonul flămând va mânca tot. Wow, deliciu! Și te va mânca și pe tine! Ce gustos! Vreau mai mult! Dragonul va face față soldaților! Iar mie îmi va lăsa fortăreața! E raiul meu! Nutella s-a întărit pe vafe și a devenit foarte gustoasă! A fost o decizie bună să folosesc Nutella! Ce gustos! M-am săturat! Wow, câți ursuleți de jeleu! Trebuie să încercăm rapid pe toți! Chloe are doar unul de data asta, dar Nancy are 10! Câți are Diana? Wow, sunt 100! Cu cine începem? Chloe, cu tine? Bine, mi-a venit o idee cum să măresc ursulețul meu de jeleu. Trebuie doar să-l întind cu sucitorul. Vedeți? Deja a devenit mai mare! Super, nu-i așa? Să gustăm! Incredibil! Dar tare puțin! Aș vrea mai mult! Eu câți am? Wow, 10! Delicios! Trebuie să încerc mai rapid! Mi-a venit o idee cum pot face asta! Trebuie să așez ursuleții astfel încât să fac 2 echipe de fotbal! Sunt exact câți am nevoie! Voi avea un meci grozav! Cine dă gol? Pe acela îl mănânc! Haideți, băieți! Începem! Și... gol! Pe tine te mănânc! Gustos!
bol! Hai, și pe tine te mănânc! Ce buni sunteți! Cea mai gustoasă echipă de fotbal din lume! Ura! Victorie! Am reușit! Jocul s-a terminat! Cine urmează? Acum e rândul meu! De-abia aștept să-mi încerc ursuleții de jeleu! Ce gustoși sunteți! Sunteți tare mulți! Așa că o să vă mănânc mult timp! Dar e grozav! Pot să mă bucur de aceste bunătăți! Deliciu! Vreau mai mult! Trebuie să mă gândesc ce pot face cu voi! Exact! Mi-a venit o idee grozavă! Voi pune o parte într-un bol și acum vă voi topi! Vă voi transforma în jeleu lichid! Va fi foarte gustos! Perfect! Gata! Să așteptăm să se răcească puțin și să gustăm! Cred că e gata! Wow, ce frumos se întinde! Trebuie să gust! Fantastic! De ce nu mi-a spus nimeni că poate fi atât de gustos? Pot chiar să modelez ceva interesant din acest jeleu? Deliciu! E grozav! Dar ce te-ai gândit să faci? Un ursuleț de jeleu mare? Oh, da! Arată incredibil de frumos și apetisant! Gustă-l rapid! Văd că Dianei îi place foarte mult! Și fetele se uită cu invidie! Și ele ar vrea să încerce! Serios? Dar am mâncat deja tot! Scuzați-mă! M-am lăsat dusă de val! Ce dispozitiv mic? Foarte puțin, doar o bilă de ciocolată. Câte ai? Ce-i asta? Am o mașinărie mare, dar sunt 10 bile de KitKat aici. Nancy! Wow! Am o mașină uriașă cu 100 de bile de ciocolată KitKat. Tare! Am să încep. Mă bucur de un lucru. 1 e mai mult decât 0. O să-l iau. Nu funcționează. Haide! Ar trebui să cadă. Poate altfel? Să-l scutur? Nu funcționează nici așa. Cum să ajung la tine? Chiar? O să sparg. Dă-mi bomboana. Dă-mi bomboana, Ethan. Oh, să nu mai faci așa ceva niciodată. Să nu mai fur bomboana. Wow! Cindy, mi-ai mușcat degetul când ți-am dat bomboana. Dragul Ethan, totul e ok? Da. Pentru că acum o să-mi iau bomboanele mele de ciocolată. Câte mai am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, da. Știu ce să fac. O să le pun în acest pahar frumos, pun lapte peste ele. Acum amestec totul. Și acum am un milkshake de ciocolată. Pun frișcă deasupra. Și o să împrăști niște steluțe deasupra. Frumos! Vă place capodopera mea? Beți repede! Bine, repede! O beau! E super delicioasă, nemaipomenit! Acum este Nancy! Hai! Oh, am 100 de bile de ciocolată! Cum să le iau? Am o idee! Am o monedă în portofel! Să vedem! A funcționat! Uite-te cum se rostogolește! Să încerc această bomboană! Oh, super delicioasă! Mai am o mulțime de monede! Pot scoate bomboanele pentru nimic! Oh, toate bomboanele! Incredibil de delicioase! Nu mă pot opri din mâncat!
Încă una. Oh, da! Veniți la mama! Atât de delicioase! Oh, da! O să le pun direct în gură! Oh, minunat! Hai! Ah, yes! Am făcut-o! Delicioase! Dar vreau mai multe! Unde sunt monedele? Nu am rămas fără bani! Au, fii atentă! Dă-mi ciocolatele! Cum să le obțin? Oh, s-a prăbușit! Oh. Nu! Nici măcar să nu îndrăznești! Le mănânc pe toate! Nu! Da! Nu! Să nu îndrăznești! Sunt ale mele! Oh, fetelor, fetelor! Să iau o bombonă de ciocolată! De ce am un singur cartof prăjit? Ethan, ești mai norocos? Nu știu. Aproximativ 10 cartofi prăjiți. Mă bucur. În comparație cu porția lui Nancy, este o picătură într-o găleată. Da, nici măcar nu-i mai număr. Am 100 de cartofi prăjiți. Sunt atât de bucuroasă. Vor fi mega delicioși. Eu voi începe prima. Am un singur cartof. Deci cu ce să te mănânc? Desigur cu ketchup. Stoarceți niște ketchup pe cartofi și acum gustăm. Ce masă delicioasă! A fost minunat! Sandy, pot împrumuta niște ketchup? Desigur! Super! Să încercăm cartofii mei cu ketchup. Stoarceți puțin ketchup pe fiecare cartof. Acum mâncăm! Oh, vreau să mă bucur de fiecare mușcătură. Da! Atât de bun! Nu mă grăbesc! E foarte gustos, delicios! Ethan, poți să te grăbești, așteptăm! Fetelor, e plăcerea mea să mănânc, nu mă grăbesc! O să prelungesc cât de mult pot acest moment. O ultima bucată? A fost într-adevăr ultima bucată? Nu! Ce asta? Nu, n-a fost ultima bucată! Dar m-am saturat să te aștept să mănânci! Bine, nicio problemă, Sandy. Nancy, e rândul tău. Da. O să mănânc totul. Știu un mod mai bun de a face asta. Am nevoie de mașina mea uriașă. Voi încărca toți cartofii prăjiți pe care i-am. Sunt atât de mulți. Incredibil de delicioși. Până la ultima bucată. Delicios. Va fi incredibil de bun. Încă puțin. Au mai rămas? Și ultima porție. Gata. Sper că au fost suficienți cartofi prăjiți. Hai mai repede! Da, Nancy, grăbește-te. E totul pregătit. Trebuie doar să lansăm. Trebuie să apăsăm butonul. Ok. Dă-l încoace. Ești atât de înceată. Voi apăsa eu. Ce-ai făcut? Am terminat. Ea a lansat bomba. Da, a făcut-o. Încă delicios. Ce? Doar o pulpă de pui? Arată delicios. Cât aveți? Wow! În sfârșit, norocul este de partea mea. Aproape 10 pulpe de pui. Tare. Ethan are și mai mult. Da, sunt cel mai tare dintre voi. Am 100 de pulpe de pui. Nu am văzut niciodată atât de multe în viața mea. Cu atât mai puțin să mănânc. Tare. Sunt atât de fericit. Nancy, ai văzut asta? Am cel mai mult. Da, ai avut noroc odată și te lauzi. Ok. Pulpa de pui ar trebui să fie foarte gustoasă. Delicios. Mi-e atât de foame încât voi murdări dinții cu acest picior de pui. Da. Suficient, gata. Nu mai arunca cu lucruri în mine. Cine a făcut asta? Nu eu, Nancy. Nu
eu! Nu am timp să-mi dau seama. Puiul meu se răcește. În sfârșit este rândul meu să mănânc mult. Atât de bun. Da, mult mai bine. Acum suntem singuri pulpe de pui. Ce delicios, sunt încântată. Da, am o idee mai bună. Trebuie să adaug niște ketchup. Pui cu ketchup? O combinație incredibilă. Incredibil, atât de suculent. Yummy. Încă unul aici. Oh, da. Oh, rai! Ethan nu mă poate vedea. Trebuie să mănânc puiul. Nancy, văd totul. Să nu îndrăznești. E atât de foame. Delicios! A fost ultima pulpă de pui? Nu! Tot ce este delicios se termină repede. Te înțeleg, Sandy. Pot împrumuta ketchup de la tine? Mulțumesc. Să adăugăm ketchup peste puiul meu. Am mult, așa că am nevoie de foarte mult ketchup. Da, chiar așa. Tare. S-a terminat? Bine, suficient. Să încercăm. Oh, da. Exact ceea ce mi-am dorit. Delicios. Pot mânca pui la nesfârșit. Vrei să-l încerci cu sirop de căpșuni? Cu sirop de căpșuni? Va fi bun? Să încercăm. Turnăm mult sirop de căpșuni, iar acum să încercăm. Cu adevărat delicios, îmi place. O combinație uimitoare. Atât de bun. Vrei să încerci și cu muștar? Va fi delicios, promit. O, da, adăugăm și muștar. Nu sunt niciodată prea multe sosuri. O, muștarul îmi lipsea. Exact așa. De ce vă uitați la mine așa? Uitați-vă la Nancy. Hei, nu aveți ce vedea. Cred că este suficient muștar. Să încercăm. O, delicios. Super combinația a tuturor sosurilor. Minunată. Puiul este acum de 100 de ori mai gustos. O, mă încălzesc. A pornit cineva căldura? Oh, este cald. Nu, mi-arde gura. Fetelor, mă simt rău. Totul în mine arde și arde ca lava într-un vulcan. Se salvează cine poate. Mă simt mai bine. A fost grozav.